Mulțumesc, stimate domnule președinte de ședință, domnilor și domnilor deputați, stimați invitați, din anul 2017, data de 9 februarie, a fost declarată Ziua Mondială a Limbii Elene. Aceasta coincide cu ziua comemorării poetului național grec Dionysios Solomos, autorul imnului către libertate, imnul național al Republicii Elene și deopotrivă a Republicii Cipru. Universalitatea limbii elene, rolul și contribuția de peste 4.000 de ani pe care le-a avut și le are la dezvoltarea culturii mondiale sunt câteva dintre motivele pentru care, din antichitate și până în zilele noastre, voluntar sau involuntar, fiecare dintre noi, în orice limbă am vorbi sau am scrie, în fiecare zi omagiem limba elenă folosindu-i cuvintele. Limba greacă, vector pentru modelarea și transmiterea teoriilor științifice, considerațiilor filozofice și textelor literare, a hrănit cultura mondială cu valori atemporale, cum ar fi democrația, umanismul, justiția și a clădit baza conceptuală a multor altor limbi. În acest sens, doamna academician Jacqueline de Romighe scria: toată lumea trebuie să învețe greaca, pentru că prin greacă se poate înțelege propria limbă. Doamnelor și domnilor deputați, stimați invitați, începând cu greaca veche, limba poemelor lui Homer și a marilor lucrări de literatură și filozofie ale vârstei de aur ateniene, continuând cu greaca comună, limba franca mediterane și mijlocul prin care s-au răspândit învățăturile creștinismului în întregul Imperiu Roman, cu greaca bizantină, limba bisericilor creștine răsăritene și a scriitorilor împărați, și terminând cu greaca modernă a poeților Georgios Seferis și Odiseea Selitis, laureați ai Premiului Nobel pentru Literatură, putem spune că a învăța limba greacă înseamnă a descoperi că, așa cum scria celebra scriitoare Marguerite Yourcenar, aproape tot ceea ce oamenii au spus mai bine a fost pus în limba greacă. Perpetuăm limba elenă, din care ne extragem seva existențială de-a lungul mileniilor grecii și filoelenii și au demonstrat rolul major în dezvoltarea durabilă a lumii. În acest sens, la începutul anului 2018, am inițiat propunerea legislativă privind instituirea Zilei Limbii Elene, care a fost legiferată în România prin legea numărul 204 din 20 iulie 2018 și a fost pentru prima oară sărbătorită la București în anul 2019. Legea este un corolar al muncii de peste 30 de ani a membrilor Uniunii Elene și a reprezentanților instituțiilor partenere din România și Grecia, care au contribuit deopotrivă la dezvoltarea în această țară, dar și pe plan mondial, a învățământului în limba neogreacă. Doamnelor și domnilor deputați, stimați invitați, din anul 2019, pentru conștientizarea importanței limbii elene în păstrarea identității etnice, dar și a rolului său în cadrul culturii române și a celei universale, în localitățile din România în care trăiesc membrii ai comunității elene sau filoeleni, sunt organizate anual manifestări culturale dedicate acestei sărbători. Vă rog să finalizez. În acest context, le sunt recunoscător tuturor celor care, sub o formă sau alta, au contribuit sau contribuie la dezvoltarea patrimoniului mondial prin intermediul limbii și culturii elene. La mulți ani limbii elene, la mulți ani prieteniei româno-elene, vă mulțumesc!